Bună, dragii mei! Aceasta este citirea pentru cei din zodia Săgetător și Capricorn pentru luna august. Am să încep cu cei din zodia Săgetător și vreau să văd care este energia cărților pentru luna august pentru voi. Ce trebuie să știți, ce apare nou, tot ce îmi transmit cărțile să vă pot transmite și eu vouă. Pentru cei din zodia Săgetător. Vreau să spun, mă opresc pentru că la celelalte zodii am anunțat, dar aici nu. Ceva în viața voastră poate să apară în 9 săptămâni, 9 luni sau în 9 zile, 9 ore, 9 puncte. Bun. Mai vreau o carte aici. Mai vreau o carte. Ups, wow, iar au venit vreo 5, 6. Doar o secundă. Am să le iau. Nu pe toate, pentru că sunt multe. Iar la bază am aici 4 de bâte. Am zis, în viața voastră se va întâmpla ceva în 9 puncte, 9 săptămâni, 9 luni. Bun. Am să fac așa puțin cu cărțile să se vadă. Cartea asta îmi spune să-ți găsești un nou sens. Să găsești probabil un nou sens, dar probabil să găsești și lucrurile bune. Am aici regele de cupe. Îmi spune că cineva se gândește foarte mult la voi, că vă manifestă. Este o persoană dintr-o zodie de apă care are sentimente pentru voi, dar care parcă și analizează o anumită situație. Voi sunteți acele persoane, regina de spade, care îmi spune despre o persoană autoritară, care nu mai crede, care se uită foarte mult, analizează foarte mult înainte de a face un pas. Am aici asul de cupe, îmi spune din nou despre zodii de apă, îmi spune despre sentimente puternice, despre noi începuturi, noi șanse, noi oportunități care apar în viața voastră. Cupele sunt pești, scorpion, rac. Spadele sunt zodii de aer, balanță, vărsător, gemeni. Mai am aici bâte, berbec, leu, săgetător, zodii de foc, mai am monede, zodiile de pământ. Am cam toate zodiile aici, toate zodiile le am aici. Acest nou început pentru voi vine cu o victorie. Șasele de bâte îmi spune despre ceva la care voi nu v-ați așteptat. Despre a da și a primi. Șasele de pentacole îmi spune despre a da și a primi. Îmi spune despre acele sentimente sau acele, aici este vorba despre bani, poate cineva vă ajută, dar eu zic a da și a primi, adică unul care are sentimente dă și celălalt care are sentimente la fel primește. Și după aia invers. Judecata aici îmi spune că se va face dreptate într-o anumită situație. Poate cineva v-a îndepărtat, poate cineva v-a făcut să credeți că o anumită situație așa trebuie să fie, dar de fapt nu, și de aia voi ați devenit mai reci, mai duri sau dure, mai puși pe gânduri,
dar o să vedeți altfel situația. Ceva o să vină să schimbe această situație pentru că cineva vine să vă ofere, cineva vine să vă spună că aveți dreptul la un nou început, acel început care să vă aducă împlinirea, să vă aducă victoria. Și uite așa se va face dreptate și se va lămuri de unde a plecat o anumită situație. Da, se vor spune lucruri care nu s-au spus, lucruri care pe voi îmi cer scuze că a căzut o carte pe jos pe care voi nu le-ați înțeles, care v-au măcinat, care v-au biciuit așa și care v-au provocat greutate sau distanțare de o anumită persoană sau de o anumită situație sau poate unii dintre voi ați început să mergeți pe un drum acela de a vă fi bine vouă și cineva a intervenit și v-a făcut să mergeți pe un alt drum, să luați o altă cărare, un alt drum. Înțelegeți voi ce vreau să zic? Și lucrul ăsta v-a tot pus pe gânduri, v-a măcinat. Acum vine cineva și vă deschide cartea asta și vă ia toate lucrurile astea, greutatea asta, dezamăgirea, obstacolele din calea voastră, vi le ia. De ce? Pentru că această persoană vine să vă spună, am și aici, vine să vă spună și să încheie odată pentru totdeauna acea durere. Și aici este vorba despre acest bărbat. Acest bărbat, da. Vine să vă spună, vine să vă ajute, vine să vă facă să înțelegeți că este timpul să aveți parte de un nou început, ori alături de această persoană care are sentimente pentru voi și poate voi nu știți, ori să vă ajute să ieșiți dintr-o anumită situație și să vă îndreptați spre altceva. Spre altceva este acest patru de bâte, care îmi spune despre a sărbători, despre o fericire nemaipomenită. Da. Am să extrag și de aici o carte. Da, va provoca foarte multă durere, dar și pierdere. Mai vreau o carte. Ce anume mai trebuie să știți voi sau spre ce anume vă îndreptați voi? Spre ce anume vă îndreptați? Spre o surpriză, ceva neașteptat, acel nou început la care tot ați visat, ați tot sperat, da? Pentru că vine judecata să facă dreptate. Wow, cât de frumos! Vine judecata și face dreptate și lămurește situația, lucrurile. Bun, am să extrag o carte și din Îngerii Romantici. Vreau să văd ce mesaj am pentru voi. Dar o secundă. Meriți iubirea tu. Meriți iubirea și îngerii sau divinitatea lucrează pentru tine. Da. Am aici și reconcilierea. Pot să spun divinitatea intervine, divinitatea schimbă situația asta dintre voi. Tu poate nu știi sau poate primești anumite semne, dar ceva este pe punctul de a se întoarce la 180 de grade. Poate semne, am zis, primești, dar nu ești sigur sau sigură că sunt semne sau că sunt coincidențe. Dar ascultă-mă pe mine ce-ți spun, că meriți acea iubire, meriți acel nou început, meriți. Îngerii îți spun că meriți. Și cartea aceasta îmi spune că reconcilierea îmi spune că cineva din trecut se întoarce sau se reîntoarce în viața ta și te ajută. Ori să o iei de la început, ori să treceți peste anumite greutăți, anumite dureri. Da. Bun, cam asta am vrut să zic pentru voi.
Da, îmi cer scuze, am băut puțin suc. Mi-este foarte sete, nu știu de ce. Pun pe pauză și vin cu zodia Capricorn. Bun, vreau să văd pentru cei din zodia Capricorn, pentru luna august, ce vine, care este energia cărților. Care este energia cărților? Ce se îndreaptă spre voi? Mai vreau o carte. Ce trebuie să știți? Care va fi situația? Pentru voi, de la o secundă. Bun, am uitat iar să pun aici timpul. Cred că a fost 10, pun. Minutul 10. Acum că este cu o secundă, două în plus sau în minus, sper să nu vă spărați pe mine. Bun, am și asul ăsta de monede și soarele și justiția. Bun. Dar totuși parcă mai simt să mai iau o carte pentru voi. Bun. Iar la bază am împăratul. Zodia Berbec. Bun, pentru voi cei din zodia Capricorn ceva se va întâmpla în 10 zile, 10 luni, 10 săptămâni, 10 puncte. Bun, asta o să schimbe situația radical, se va face dreptate într-o situație de suferință sau într-o perioadă de suferință, într-o perioadă în care nu ați găsit liniștea și nu ați găsit drumul spre ieșire. Mai văd aici și că v-ați rugat foarte mult, mai văd aici că cineva vă vede ca cea mai frumoasă persoană, cea mai frumoasă și cea mai iubitoare și cea mai grijulie persoană și de aceea își dorește un nou început. Soarele ăsta îmi spune despre o fericire care apare în viața voastră când voi nici măcar nu vă așteptați. Este o persoană care vă manifestă foarte mult, vă dorește. Diavolul aici îmi spune despre acea... Da, îmi cer scuze, am pus pe pauză pentru că cățelul meu este afară și îmi face gălăgie. Probabil vine iar vreme urâtă, vreme rea și cam el așa face. Cred că toți căței fac așa sau toate animăluțele fac așa când simt că se apropie vreme mai puțin plăcută. Bun, am vrut să zic că există o atracție foarte puternică între voi și parcă a existat atracția aceasta cu mult timp în urmă și persoana asta a încercat să profite de această atracție și asta v-a cauzat vouă foarte multă durere, n-ați știut dacă persoana asta simte ceva pentru voi, n-ați știut și n-ați putut înțelege dacă persoana asta chiar își dorește ceva în legătură cu voi, dacă există vreo șansă între voi, pentru că acea cheie era la el. Și aici am zodii de pământ, aici am zodii Capricorn, Fecioară, da, bine zic, și Taur, da, aici iar am Capricorn, deci zodia voastră, cei care ascultați, voi ați simțit această atracție față de această persoană, iar persoana aceasta a profitat și asta v-a provocat vouă foarte multă durere, dar persoana asta își dorește un nou început cu voi. Tot zodie de pământ, poate pentru unii dintre voi tot zodie de pământ, își dorește acest nou început, această nouă oportunitate, își dorește această nouă șansă, vrea parcă să vină spre voi, pentru că acum se simte și el sau ea atrasă de voi, poate pentru că acum realizează sentimentele sale față de voi. Poate că acum știe sau realizează că nu a procedat corect și vrea ca lucrurile să se lămurească între voi. Vă vede aici regina de bute, îmi spune despre o persoană foarte cu un vibe din ăla bun, foarte sinceră, o persoană care vede altfel lucrurile, care se roagă foarte mult, care manifestă cumva
și vă vede și asta îl atrage, vede la voi ceea ce n-a văzut în altă parte. Da, și împărăteasa aici îmi spune, poate să-mi spun, împărăteasa, bine zic, îmi spune despre și despre fertilitate pentru unii dintre voi, dar pentru unele dintre voi, dar și despre acea persoană pe care o întâlnești foarte greu. O întâlnești foarte greu în sensul că nu toate persoanele sunt ca voi. Să emanați acea fericire, să aveți o frumusețe aparte, să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă, să înțelegeți anumite situații, să știți să ajutați, să știți să fiți alături de o persoană. Pentru că voi asta sunteți. Sunteți acea persoană care, și dacă vedeți că cineva vă ia peste picior, dar totuși persoana aia are nevoie de ajutor, voi mergeți și acordați ajutorul. Pentru că asta sunteți voi. Aveți un farmec aparte, aveți o frumusețe interioară aparte. Și acum persoana asta vede lucrurile astea și își dorește acest soare cu voi. Împăratul aici îmi spune despre Zodia Berbec. Aceasta este cartea de la baza pachetului care îmi spune că își va juca ultima carte, că deocamdată stă pe loc și analizează și se gândește foarte mult. Și stă pe loc acum pentru că nu știe în ce parte să facă mutarea, nu știe cum să facă mutarea în așa fel încât să fie bine pentru amândoi. Să nu cumva să te mai trădeze odată. Că știe că dacă te mai trădează odată, poate nu vei mai accepta. Nici măcar să stai de vorbă. Da, te-a trădat, te-a mințit. Vreau să mai văd o carte aici. Veți comunica, se va debloca, se va deschide, da, soarele din nou. Da, acești nori vor dispărea și va apărea soarele. După ce voi veți comunica și persoana asta o să spună de ce a procedat așa în legătură cu tine, atunci se va debloca această situație. Norii ăștia vor dispărea, aceste greutăți sau aceste griji vor dispărea și va apărea soarele. Am soare lângă soare. Ce poate fi mai frumos de atât? Da, va călători spre tine, va veni spre tine persoana asta pentru că te iubește. Da, va călători. Am două cărți care îmi spune și despre călătorie și despre noi șanse și despre speranță. Va veni spre tine. Bun, cam asta am vrut să zic cu cărțile astea. Acum vreau să extrag un mesaj, adică să las să cadă un mesaj din partea îngerilor romantici pentru tine la situația care este aici. Oricum, aici lucrurile se vor lămuri între voi, da. Bun. Aici pot să spun că iartă și învață. Iartă această persoană dacă poți și dacă ai sentimente pentru această persoană, iartă această persoană, pentru că atracția asta l-a făcut pe tine să te vadă probabil ca fiind o altă femeie, iar pe parcurs, sau o altă persoană, iar pe parcurs și-a dat seama de ceea ce este în interiorul tău și acum te dorește. Acum te vrea, acum te iubește, acum ar face orice pentru tine ca să te aibă din nou. Și cartea aceasta îmi spune despre încredere, ai încredere. Această situație te cheamă, sau această, cum să zic eu, această situație te cheamă să ai încredere. Dacă, nu știu, nu prea eu cu engleza, dar tot ceea ce se întâmplă, este cu un scop. Acceptă, iartă, dacă iubești, oferă, pentru că îți va oferi. Deschide-te, pentru că se va deschide și el sau ea. Și cheamă și atunci când vrei să ceri ceva, cere. Ca să vadă că tu aștepți.
să-i vezi faptele, să-i vezi, nu știu, ideile și așa, sau eu știu ce rei. Ce rei, pentru că am atracție și aici. La bază, am atracție. Există atracție de ambele părți. Și parcă voi când vă vedeți unul pe celălalt simțiți o fericire, wow. Dar voi nu înțelegeți acea fericire. Acea atracție, voi nu înțelegeți, voi o percepeți ca fiind altfel. Măi, de ce se uită ăla așa, ciudat la mine? Dar eu de ce simt așa? Nu știu, asta era mesajul pe care trebuia să-l transmit, nu știu pentru cine. dar credeți-mă, voi nu vă înțelegeți unul pe celălalt. Uite că va veni timpul să se echilibreze această situație și să vină omul ăsta să-și ceară acest nou început și atunci o să-ți dai seama și tu și atunci o să-și dea seama și el de ce putea să piardă definitiv. Bun, atracția aceasta este din ambele părți. Bun, cam asta am vrut să zic pentru voi. Sper că mesajele au fost înțelese. Eu sunt foarte obosită, am încercat să fac toate citirile pe zodii, mai am pentru 2 zodii. Asta mă epuizează, dar sper să mă înțelegeți și voi, că pe lângă citiri mai am și altele. Vă pup, vă doresc numai bine, multă sănătate, multă iubire și nu uitați, dacă ați rezonat și dacă mesajele au fost destul de clare, să-mi lăsați acolo un comentariu și un like. Vă pup, pa, pa!